Britney, Britney, ce vrei tu să-mi spui oare? Ce vorbești tu cu mine? Ce tot vrei să spui? Ia spune, Britney, cine vorbește cu mine? Cine-i vorbăreață? Cine vorbește cu mine? Britney? Britney, vorbăreața? Hai, ce vrei să spui? Hai, mai zi odată că nu înțeleg. Nu înțeleg ce spui. Bravo, Britney! Ia mai spune odată, hai că n-am înțeles ce ai spus. Hai, așa, mai repetă.